Hai să spun cum am șters istoricul negativ pentru una dintre clientele mele și cum a obținut banii de care aveam mare nevoie. Alexandra a venit la mine cu un birou de credit negativ și fără vechime la locul de muncă. Practic, nu putea accesa niciun credit. Ce am făcut concret? Am șters istoricul negativ din biroul de credit și am așteptat până când a făcut vechime la actualul loc de muncă. După mai bine de 6 luni, am reușit să îi obțin un credit de 51.000 de lei, bani din care și-a închis IFN-urile pe care le avea și a rămas cu o sumă suplimentară de 40.000 de lei, bani de care familia ei avea foarte mare nevoie. Când m-a sunat, mi-a spus: "Ești îngerul meu păzitor." Adevărul este că nu sunt înger, ci doar un om care crede în soluții și a doua șansă. Sunt George Ioniță, broker de credite. Dacă și tu ai nevoie de ajutor financiar, intră pe smartcredit.ro și vom găsi împreună o soluție perfectă pentru tine.